Salut și v-am regăsit la o nouă mapă horror. Astăzi vom juca. Uite tipul, uite, mai știți tipul ăsta care nu jucam nouă mapă cu Herobrine. Astăzi vom juca mapa a doua cu Hero. Asta că eu cred că mapa a doua. Deci asta e mapa a doua. Și deci asta e mapa a doua și uite câți tipi sunt. Asta e mapa a doua și asta-i dăm drumul. Lei. Suntem într-un spital abandonat. Uite, sânge pe pereți. Azi punem tabloul la loc. Încă nu e bine. Pune-te pe la loc. Nu, dar nu atâta, frate. Aici. Văzut în cameră sau ceva? Să ce facem. Aici nu asta e nimic. E nu const. S-a întâmplat. Aici din câte văd. Uităm pe chesturi medicale, dar alea nu sunt bune. Astea nu sunt bune pentru noi. Îmbolnăvește. Sunt într-un spital nebun. A mai fost una pe aici sau nu mai fost? Camera asta nu putem să intrăm. Hai în chesturile astea, că nu am dat aici. Camera foto. Ne uităm o leacă pe... Să vedem dacă avem ceva pe aici. Ia, hai aici o leacă. Uite unde-l. Păi merge pe acolo să intru. Din câte văd nu. Intrăm. Uite, pe aici nu e cont pentru că nu intră. Bă, da, bă, ce trebuie să fac? Unde e ușa? Mai știu să deschisă? O să ne sperăm foarte rău cât avem efectul. Infinit l-avem, bă. Să că avem timp. Cine a fost ăla de acolo? De sânge, de om. Uite, un cap. Poți să iau capul? Ești nebun să cu capul ăsta pe most. Suntem în WC-uri. Va pe WC-uri. Ia ne jucăm pe calculator. Să schimbă butonele sau? Pleacă de aici. Cred că știu unde sunt butoanele. Cred că... Uite, ce scrie aici? Fine. Oh, no, fine. Fine, oh my god, fine. Fine. Nu uităm pe aici. Nu poți să faci așa. Noastră. Da. Eu știu că acum e telefonul ăsta. Acum e telefonul ăsta. Închid ușile. Trebuie că... Find key. Bă, dar ce merg așa? Stai ăla cum merg. Că fine. De aici zice fine. Încă sânge pe aici. Eu te știu tu că sânge. Camera 5. Din cât vei pe aici? 12. 11. 7. 10. 8. Ce sunt descriși? Dar mai este o să pe aici care sânge pe pereți. De toate. Fine. Nu merge. X 6. Trebuie dacă avem ceva pe aici. E cu camera după mine că avem o cameră care avem foarte mult efectul de ăsta. Hai jos aici.
să-l cap de mort. Bă, dar sunt o grămadă de morți pe spitalul ăsta. Deci ce să vă... Se schimbă toți? Mă duc înapoi sau ce? Am încă capete de oameni pe aici. Sângele vine de aici. Exit, adică ieșire. Uite, vedeți afară. Aici, acolo scrie exit. Deci 1. Ce avem pe 1? Să găsim exit key sau ce? Putem găsi. Uite, i-am rugat de mor. Stați! Pe aici am mai fost noi? M-a speriat aia. A fost mava aia aici. Fine. No, ok. Asta e cam de urmă cheia. Asta nu acum. Uite care. Uite un cruce. Nimic, atunci ne întoarcem. Ați văzut o cruce pe acolo? Ce? Fine. Ce că fine. Dracu-i fine. Fine, unde e? Uite iar capul de om. Dar în acest video ne sperăm rău. Fine, cred că aici. Generator. Fine, go. S-a deschis o ușă. În congelator. Să văd pe chestia asta. Bă, să nu mai sânge pe aici. Hai să ieșim de aici, că se poate. De repede. Să ieșim de aici, că se poate de repede. Două medicale. Bă, la spitalul ăsta sunt două medicale. Acolo numeze exit. S-a deschis ușa de la exit. 5 lemo, adică am terminat mapa. Bă, asta să mi-a dovleacă după cap. Cred că am terminat mapa, da, ajută. Cred că am terminat mapa, uite, tipul că cream mapa cu Herobrine. Cam asta a fost episodul, băieți, sper că v-a plăcut și vreți să vă faceți episode cu horror. Noi ne vedem, iar bă, dărâm tablouri. Ne vedem data viitoare. Pa! Eu am fost Ionuț și vă sugerez din tot sufletul meu să apăsați butonul de like.